Hello! Salutare! Sunt Iuli de la canalul YouTube English Engleză și în acest scurt video explicativ răspund din nou unei întrebări venite de la dumneavoastră, cei care ne urmăriți pe YouTube, pe Facebook sau pe Instagram. Am primit de curând o serie de întrebări referitoare la lecția noastră video despre frazele cu propoziții condiționale. Lecție video pe care vă invit să o urmăriți la linkul din descrierea de sub acest videoclip. Iată ce spune cititorul nostru pe Instagram. Am și eu o întrebare. Forma de unless se folosește doar la first conditional și nu mai avem voie să punem forma negativă după el, el fiind deja formă negativă și nici forma de viitor nu avem voie să o punem lângă el, doar în propoziția cealaltă. Așa este corect? Păi haideți la whiteboard să lămurim aceste aspecte. Unless este sinonim cu if not. Dacă nu sau fără ca. Dacă ar fi să îi reținem sensul după elementele componente, vedem că unless este format din less, care înseamnă mai puțin, și un, care este un prefix de negație. Deci unless, numai puțin. Acest cuvânt, unless, poate fi exprimat în fraze cu propoziții condiționale pentru a exprima o condiție la forma negativă. Adică același lucru pe care îl face if, dacă, la forma afirmativă, la forma pozitivă. Și în lecția noastră despre propozițiile condiționale, porneam de la următorul exemplu. If it rains, we will cancel the picnic. Dacă plouă, noi vom anula picnicul. Aceeași idee poate fi exprimată însă și cu unless în felul următor. Unless it rains, we will go on a picnic. Dacă nu plouă, noi vom merge la picnic. Sau, noi vom merge la picnic mai puțin dacă plouă. Acesta este un tip de frază cu propoziție condițională de tip 1, first type conditional. De aceea, cititorul nostru ne întreba dacă unless poate fi folosit și în celelalte tipuri de fraze cu condiționale. Second type conditionals, condiționale de tip 2, adică acelea care exprimă o situație ipotetică, prezentă sau viitoare, pe modelul dacă s-ar întâmpla A, s-ar întâmpla B. Sau condiționale de tip 3, third type conditionals, care exprimă o situație improbabil să se petreacă pentru că a trecut deja. După modelul, dacă s-ar fi întâmplat A, s-ar fi întâmplat B. Ei bine, răspunsul este da, unless poate fi folosit și în celelalte tipuri de condiționale. Și iată același exemplu cu ploaia transferat în celelalte tipuri de condiționale. Pentru o condițională de tip 2 vom spune, dacă nu ar ploua, am merge la picnic. Unless it rained, we would go on a picnic. Deci unless urmat de verbul la past simple. Sau o condițională de tip 3, noi am fi mers la picnic dacă nu ar fi plouat. We would have gone on a picnic unless it had rained. Deci iată unless urmat de verb la past perfect, specific condiționalelor de tip 3. Din aceste exemple să reținem două aspecte. 1. Unless, deși apare într-o structură care exprimă o idee negativă, este urmat de verb la forma pozitivă, afirmativă. Asta deoarece unless deja exprimă ideea de negație, deci ea nu mai trebuie exprimată și de verb. Și al doilea aspect, unless, ca și if, nu este urmat de verb la viitor și nici de un verb la mod condițional. Acesta apărând în cealaltă propoziție a frazei, în propoziția principală, cea care exprimă rezultatul acțiunii și nu condiția ei. Aici trebuie reținută aceeași regulă pe care o menționam și în videoclipul despre condiționale, și anume faptul că după if și după unless nu urmează niciodată un verb auxiliar cu W, cu W, ci acesta este în propoziția cealaltă, în propoziția principală. Având în minte aceste două reguli, haideți să mai vedem câte un exemplu pentru fiecare tip de frază cu propoziție condițională, observând și că ordinea propozițiilor în frază nu influențează folosirea lui unless. Propoziția din care acesta face parte putând apărea fie la începutul frazei, fie în a doua parte. Deci, pentru fraze cu condiționale de tip 1, avem așa. Ți se va face rău sau te vei îmbolnăvi dacă nu te oprești din mâncat. You will be sick unless you stop eating. Pentru tipul 2, dacă nu ar fi foarte bolnav, ar fi la slujbă, ar fi la muncă. Unless he was very ill, he would be at work. Și condiționale de tip 3, nu i-aș fi telefonat dacă nu mi-ai fi cerut asta. I wouldn't have phoned him unless you'd asked me to.
În speranța că și acest scurt video explicativ vă este de folos în studiul limbii engleze, vă mulțumesc pentru vizionare, vă invit să ne dați un like sau un share dacă apreciați ceea ce vedeți, iar până data viitoare vă doresc all the best, toate cele bune! Goodbye!